Trebuia să arătăm că noi suntem buni pentru cuvintele viitor. Asta a făcut ca multă energie ale opoziției de a tot susținerea. Asta a făcut ca unii dintre noi, așa cum spunea Hannah Arendt, ca anticomuniștii fanatici, a fost să semene cu comuniștii fanatici, pentru că până la urmă vorbesc pe aceeași limba fanatismului, asta a făcut ca unii dintre noi să fim mult mai înverșunați decât era cazul. Și a făcut să neglijăm atragerea de oameni tineri care să poată să administreze România. Și în 1996, vă amintiți, am fost complet de fel. Un alt reproș pe care îl fac generic, pentru că nu știu dacă sunt reprezentate în sală, este un reproș pe care îl fac intelectualitatea. Intelectualitatea la noi în anii 90 a fost eticistă. N-a fost etică. A fost eticistă. Eticul promovează valori care îi cuprind pe toți. Eticismul promovează valori pe sală, adevărului, dreptatea lui, sentințele. La noi, intelectualitatea asta, din jurul revistei 22, grupul de dialog social, alte structuri de acest fel, au propovăduit un tip de intoleranță și de exces, la fel ca ceilalți care le-a izolat, le-a răpit credibilitatea. Și acum, după un pelerinaj destul de trist prin eșecurile eticismului, acești oameni au capotat, devenind apologeți ai unuia dintre dictatori și arătând că pentru mulți dintre noi, tranziția nu e o tranziție de la dictator la democrație, ci de la un dictator la altul. Și al treilea lucru este că Partidul Național Liberal a greșit. Partidul Național Liberal a greșit când a abandonat sau nu și-a dat seama de importanța mesajului național, mesajului moral, mesajului de autoritate pe care le-a lăsat pradă naționalismului comunist. Noi nu am pierdut în fața lui Vadim și a lui Ciontea și altora pentru că erau mai buni decât noi. Noi am pierdut pentru că erau singuri aici. Ei nu luptau cu nimeni. Noi nu am avut în mesajele noastre, n-am făcut o precădere către aceste zone. Noi n-am un mesaj către biserică, n-am un mesaj către armată. Noi nu preluam eroi neamului. Nu știu dacă ați fi găsit de vremurile acelea vreo sediu al Partidului Național Liberal în care să găsiți fotografia lui Avram Iancu. De parcă Avram Iancu era membru fondator al PNR-ului. Să știți că nici până acum nu ne-am recuit până la campă. Ceea ce s-a întâmplat la moartea lui Adrian Păunescu a fost numai pe jumătate un elogiu adus poetului. Pe jumătate a fost reacția unei părți a populației care resimte nevoia unui mesaj pe această zonă și nu-l are. Este un serios semnal de alarmă către noi ce s-a întâmplat la moartea lui Păunescu. Oamenii au nevoie să li se vorbească și despre asta, dar cu sobrietate și cu sinceritate. E bine, noi trebuie să facem asta. Suntem singurii care cu obrazul curat și cu legitimitatea pe care o promovezi aici, putem recupera mesajul național. Pentru că Europa este o Europa națiunii. Și pentru că pornind de la mesajul național putem arăta că România nu trebuie să fie complementară și competitivă în Europa. Trebuie să dăm credibilitate instituțiilor statului, să creăm ample proiecte naționale. Săptămâna viitoare vom lansa un astfel de proiect ambițios care să adune energiile naționale. Deci ca să rezum, v-am pus trei teme. Cea din tâi privind românii de pretutinde, cea de-a doua privind idealul întregirii, cea de-a treia curajul de a fi patriot și ca un corolar, modul în care Partidul Național Liberal, singurul partid care are această titulatură pe care o merită de național și care a trecut prin extatele și purgatorii de întregii istorii moderne și are această legitimitate, trebuie să asume și să reașeze pe locul care îl merită reperele naționale, astfel încât ziua națională să o sărbătorim nu numai în afara pieptului, ci și înăuntru pieptului. Și mai ales în România.